Mare ucenic Fanurie, alături de alți sfinți, a căror prăznuire a fost așezată în această sfântă zi. În fiecare zi avem așezată cinstirea unuia sau mai multora dintre sfinți. Și aceasta pentru că sfinții sunt ocrotitorii noștri, mijlocitorii noștri către Dumnezeu, pentru cele de folos vieții noastre și mântuirii noastre. Mărturia aceasta o avem în Sfintele Evanghelii, pentru că sunt mai multe locurile în care vedem cum Mântuitorul Iisus Hristos, la rugăciunea, la cererea ucenicilor săi, s-a milostivit și a venit în ajutorul celor care aveau trebuință de la El de daruri, de ajutor pentru a fi zbăviți din necazurile, din bolile și din neputințele lor. Să ne aducem aminte că Mântuitorul Hristos era întotdeauna înconjurat de mulțime mare de popor, căutând, așteptând mulți dintre ei să primească tămăduire și daruri de la Mântuitorul Hristos, alții doar voind să-L asculte, să asculte cuvântul Său de învățătură, cuvântul Evangheliei sale. Într-o astfel de împrejurare, citim în Sfânta Evanghelie că de mai multă vreme mulțimile stăteau și Îl ascultau pe Mântuitorul Hristos și fiind vremea spre seară, ucenicii Săi s-au apropiat de dânsul și au spus: Doamne, dă drumul mulțimilor să meargă prin satele și orașele din prejur să-și cumpere hrană. Iar Mântuitorul le-a răspuns și le-a zis: nu trebuie să se ducă, dați-le voi să mănânce. Iar ucenicii au zis: de unde să luăm atâta hrană aici în pustie, în loc pustiu? Și Mântuitorul i-a întrebat: ce aveți asupra voastră? Și i-au spus: 5 pâini și 2 pești. Aduceți-le la mine, le-a poruncit Mântuitorul, și binecuvântându-le și frângându-le, le-a dat ucenicilor, ucenicii mulțimilor, și au mâncat și s-au săturat ca la 5.000 de bărbați afară de femei și de copii. Această minunată lucrare a împlinit-o Mântuitorul Hristos la rugămintea, la cererea ucenicilor Săi. Ne mai aducem aminte de o întâmplare pe care o ascultăm adesea, căci această pericopă evanghelică se citește la Sfântul Maslu de fiecare dată când săvârșim această sfântă taină. O femeie hananeiancă în părțile Tirului și ale Sidonului, auzind că vine Iisus în acele ținuturi, a alergat și striga către dânsul și cerea milă pentru fiica ei care era chinuită de un duh necurat. Dar Mântuitorul, spre surprinderea noastră, dar și a celor ce erau în prejurul lui atunci, nu i-a răspuns la cererea ei. N-a băgat-o în seamă. Iar ea, cu mai multă stăruință, se ruga și cerea milă și ajutor pentru fiica ei. Atunci, ucenicii Săi, văzând aceasta, s-au apropiat de dânsul și au zis: Doamne, fie-ți milă de ea, dă-i drumul, că strigă în urma noastră. Și a continuat apoi acel dialog cu femeia, din care în cele din urmă a reieșit credința, smerenia și stăruința ei în rugăciune, pentru care Mântuitorul Iisus Hristos și la cererea ucenicilor Săi s-a milostivit și a tămăduit pe fiica acesteia, dar a scos mai înainte în evidență credința acelei femei, dar și celelalte virtuți care însoțeau credința ei, răbdarea, smerenia, stăruința în rugăciune. Vedem așadar că mijlocirea Sfinților către Dumnezeu pentru noi este întemeiată și are temeiul pe Sfânta Evanghelie, pe Sfintele Scripturi. Noi nu-i cinstim pe Sfinți și nu-i chemăm ca ocrotitori, ca mijlocitori ai noștri, pentru că așa a vrut cineva și pentru că așa i s-a părut cuiva. Și noi facem aceasta, cum de altfel
săvârșim toate sfintele slujbe în cadrul bisericii noastre, a credinței noastre creștine ortodoxe, întemeiindu-ne pe Sfintele Evangheliei, pe Sfânta Scriptură. Toată rânduiala bisericii noastre își are temeiul în învățătura Mântuitorului Iisus Hristos. Și dacă ne ducem cu gândul și la alt pasaj din Sfintele Evangheliei, relatat în care spune că la un moment dat Mântuitorul Hristos, învățându-i pe ucenicii săi și pe cei ce erau acolo împreună cu ei în jurul Mântuitorului Iisus Hristos, le-a spus că cine iubește ceva din cele ale lumii acesteia, pe mamă, pe tată, pe fiu, pe fiică, pe soț, pe soție sau altceva din lumea aceasta, sau pe sine se iubește mai mult decât pe Dumnezeu, acela nu este vrednic să-i urmeze Mântuitorului Hristos. Și Apostolul Petru, luând cuvântul în numele celorlalți apostoli, a întrebat și a zis: Doamne, iată, noi am lăsat toate și ți-am urmat ție, oare ce vom avea noi? Și Mântuitorul îi răspunde că la a doua venire a Fiului Omului vor ședea pe 12 scaune, judecând cele 12 seminții ale lui Israel. Și că nu este nimeni care să fi lăsat în lumea aceasta pentru Hristos rudenii, prieteni, cunoscuți sau altceva, și care să nu ia însutit și viața veșnică să moștenească în împărăția cerurilor. Iată așadar că Mântuitorul Iisus Hristos arată vrednicia Sfinților, cei care i-au urmat, care au împlinit cuvântul Evangheliei sale, sunt proslăviți de Dumnezeu și în fața noastră a oamenilor, dar au răsplată în ceruri, unde au îndrăznire către Dumnezeu să mijlocească, să se roage pentru noi, pentru toți cei care, rugându-ne, îi chemăm pe ei ca mijlocitori ai noștri către Dumnezeu. Astăzi, spuneam, îl cinstim pe Sfântul Mare Mucenic Fanurie. Viața și faptele Sfântului Mucenic Fanurie sunt cunoscute, totuși, de mulți dintre noi. Dar din cuprinderea faptelor din viața Sfântului Mare Mucenic Fanurie, învățăm un lucru deosebit de folositor pentru viața noastră duhovnicească, pentru mântuirea noastră sufletească. Și anume că pe cel credincios Dumnezeu nu-l părăsește niciodată, ci îi poartă de grijă și îl călăuzește în calea mântuirii. Așa s-a întâmplat cu Sfântul Mare Mucenic Fanurie, care din fragedă vârstă a primit învățătura dreptei credințe de la Maica sa, a păstrat-o și a pus-o în practică, în faptă, în viața sa, iar Dumnezeu i-a purtat de grijă pentru că i-a călăuzit pașii către un povățuitor duhovnicesc, un bătrân cu viață sfântă, l-a îndemnat și l-a învățat acela să viețuiască în chip plăcut lui Dumnezeu și prin aspre nevoințe duhovnicești, Sfântul Mare Mucenic Fanurie s-a sfințit pe sine și a ajuns plăcut lui Dumnezeu, așa încât Dumnezeu, prin mijlocirea sa, lucra minuni. Dar nu a fost aceasta totul, pentru că Dumnezeu l-a chemat și l-a învrednicit la o mai mare jertfă, și anume aceea a muceniciei, căci pentru aceste fapte deosebite de ajutorare a celor din jurul său, el a fost pismuit, a fost urât, a fost vorbit de rău și pentru acestea dus în fața judecății, unde pentru mărturisirea puterii lui Hristos, prin care el făcea acele minuni, acele lucruri deosebite, a fost îndemnat, a fost silit chiar să se lepede de Hristos. El însă, nevoind aceasta, a fost supus la chinuri și dat la moarte, pătimind moarte mucenicească pentru Hristos. Multă vreme, Sfântul Mare Mucenic Fanurie a rămas tăinuit. Sfintele sale moaște și chiar întâmplările vieții sale
au rămas tăinuite, dar atunci când Dumnezeu a voit, a hotărât, Sfântul a răsărit lumii ca un mare luminător, ca un povățuitor către Mântuitorul Iisus Hristos, către credință. Învățăm din viața Sfântului că dacă avem credință și ne punem nădejdea în ajutorul lui Dumnezeu, în nicio clipă, indiferent de ce greutăți vin asupra noastră, nu vom fi uitați, nu vom fi părăsiți, ci în chip minunat, precum numai El știe, Dumnezeu ne va întinde mână de ajutor, ne va ajuta și nouă să ieșim la limanul mântuirii. De aceea, cinstindu-L astăzi pe Sfântul Mare Mucenic Panurie, ocrotitorul acestei sfinte mănăstiri, să îl rugăm să primească cinstirea noastră cea după putere și să mijlocească de la Dumnezeu pentru noi toți statornicie și tărie în credință, răbdare și rugăciune stăruitoare, ca și noi să primim de la Dumnezeu har și binecuvântare, ajutor pentru toate trebuințele vieții noastre și mai ales ajutor pentru mântuirea noastră sufletească. Rugăciunile pe care le-am înălțat împreună astăzi aici, într-o slava lui Dumnezeu și într-o cinstea Sfântului Mare Mucenic Panurie, să fie de folos, Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă ajute tuturor. Amin.